Alo? Bună, acum vezi, mă auzi? Da, te văd, te aud. Ce faci? Venit de la serviciu. Și cum ești? Sunt ok. Ok? Da, tu cum ești? Uite, bine. Cum să fiu? Bine? Și eu pe aici încerc să-mi fac un eseu. Da. L-am de dat marți. Și încerc să-l termin cât mai repede, pentru că mâine mergem să votăm și probabil o să pierdem o bună parte din timp. Și na, ziceam să te sun să văd ce mai faci. Să fac la muncă și eu am venit, vreau să mă apuc de curățenie de ordine. Mâine mergem să votăm. Da? De ce? De ce? Vrem o schimbare. Și noi vrem o schimbare, ca să ne întoarcem acasă. Ar fi super. Da. Mi-e dor de tine, de-abia aștept să vii și, într-adevăr, ar fi ok să fie o schimbare, să puteți să vă învați în țară și să trăiți civilizat. Că, sincer, la câte vezi m-am săturat să tot văd până la colțul străzii. E, Mâine ești hotărâtă să mergi la vot? păi da, evident că o să merg. Eu te-aș sfătui să mergi din seara asta acolo. Da, mă duc cu cortul. Stau acolo, aștept până se deschid secțiile. De tine. Și mie mi-e dor de tine, mami. Abia aștept, numărăm zilele acum, că mai sunt puține până vin. Da, mai e o lună și o zi. Să ai grijă de tine să te întorci sănătoasă acasă, da? Da, vă pup. Te iubesc. Pa! Pa, pa. Ies la vot pentru schimbare. Ies la vot pentru mine, pentru voi, pentru toți. Ieșiți și voi. Ies la vot pentru oamenii care au ieșit în stradă, ca eu mâine să mă pot duce la secția de votare din UK. Ies la vot pentru că sunt convins că votul meu contează. Ies la vot pentru România. Ies la vot pentru noi. Ies la vot pentru că vreau și pot. Brașov! București, Timișoara, Reșița. Iași! ieși la vot!